proiecte cu potențial de tip memecoin, poate 20, chiar 30x. Ca o mică paranteză, îți mulțumesc că ți-ai oprit din timpul tău prețios să vizualizezi acest material. Nu uita să dai un like chiar acum. Este gratis și ajută această comunitate. Preponderent discutăm despre zona cripto, dar și despre oportunități din piața macro ca să putem să ne plasăm eficient. E bine, totodată, dacă binevoiești, așteptăm și cu un subscribe și dacă apeși clopoțelul, o să fii notificat atunci când postăm. Probabil vă întrebați ce desenez pe aici. E bine, astăzi o să abordăm niște subiecte interesante și desigur o să mă uit împreună cu voi pe toate propunerile adresate în materialul de ieri, da, la ultimul nostru clip. Avem mai multe întrebări, o să vreau să le abordăm și să ne uităm pe anumite proiecte. Bun, haideți să începem cu BTC ca lucrurile să fie destul de clare. De ieri am început o corecție pe BTC din zona de 27.400, mai exact de ieri noaptea. Ok, suportul de la 27.150, acest suport, puteți să îl vedeți și voi, este o zonă de interes. Și acum dacă ar fi să tragem un A, B, C, l-am trage în acest fel, unde de altfel aici avem o rezistență destul de importantă. Haideți să-l punem în zona aceasta, ceea ce înseamnă că dominanța pe USDT s-ar putea să crească. Adică mai mulți oameni care o să își parcheze, dacă doriți, cu ghilimele de rigoare, lichiditățile în USDT, ceea ce pe termen scurt, atenție, din nou, pe termen scurt, să vedem mici corecții pe Bitcoin. Vă spuneam și de acel suport pe care îi nevoie să îl aveți în vedere. În punctul acesta, Bitcoin încearcă, are o tentativă de creștere locală, dar pe daily am închis cu o lumânare, dragii mei, destul de bearish din punctul meu de vedere, așa că suportul de la 27.150 nu știu dacă o să fie menținut. Bun, vreau să aveți în vedere BEN. Da, probabil că mulți dintre voi urmăriți acest meme coin, BEN, da? O să fie listat pe tot mai multe exchange-uri, inclusiv am văzut pe Twitter la Ben Armstrong, care are, cred că, cea mai mare comunitate worldwide, dacă nu mă înșer, de cripto. Acest token, acest meme coin, acest shitcoin a crescut destul de mult. Cred că acest higher high este chiar de astăzi. Ok, da. Este de astăzi și vreau să aveți în vedere, din nou, nu sunt sfaturi financiare, că acest token poate să mai înregistreze creșteri. Atenție, ce vreau să aveți în vedere? Până se va lista pe Binance. Deci, o să ia la rând, haideți să mergem pe CoinMarketCap ca să vă faceți o idee, exact ce a făcut Pepe. Vreau să urmăriți aceeași narrativă pe care a avut-o Pepe. Ce a făcut Pepe? Înainte să ajungă la capitalizări de piață de aproape $1 miliard, cred că la un moment dat așa a ajuns, dacă nu mă înșel, puteți să mă corectați în comentarii, chiar sunt curios și de perspectiva voastră, dar Pepe a început cu micile exchange-uri, după care s-a listat pe marile exchange-uri. Și atunci, ce ne așteptăm și din partea tokenului acesta BEN? O să înceapă probabil cu exchange-uri de tip Gate.io, unde nu sunt volume chiar atât de mari, da? Vedem volumele în ultimele 24 de ore, 485 de milioane, nu sunt mici, atenție. Poate BitGet, mai departe Gemini, Bitfinex, Bitstamp, Bybit, KuCoin, Kraken și deja la Kraken sau când auziți că se va lista pe Binance, ori pentru cei care aveți curaj, așteptați să mai facă un spike odată ce a intrat tokenul pe Binance, dar din perspectiva mea deja când a ajuns pe exchange-ul de tip KuCoin, Kraken, să începeți să descărcați, dar să nu așteptați Binance. Tot timpul, buy the rumor, sell the news. Aici sunt volume foarte mari. Discrepanța de la 500 de milioane, da, de pe Gate.io în ultimele 24 de ore la 8 miliarde volume de tranzacționare în ultimele 24 de ore este insane, este foarte mare. Mai departe, tokenuri precum Capo. Haideți să ne uităm la Il Capo, care, din punctul meu de vedere, pot să înregistreze profituri mari. Deocamdată, după cum puteți observa, nu suntem listați pe marile exchange-uri. Da, suntem pe BitGet, Poloniex, Bybit, Huobi, Ascendex și încă câteva, dar odată ce intrăm pe Kraken, ce intrăm pe poate Bitfinex și pe mai multe exchange-uri, deja ușor-ușor ar fi nevoie să începem să descărcăm.
Poate o să mai avem niște creșteri de un 2, 3, 4, 5x, dar când auziți că se listează pe Binance, dacă nu vorbim de ICO-uri care se listează direct pe Binance, unde puteți să înregistrați profituri de 20x, adică ICO-uri, Initial Coin Offering, proiecte în fază incipientă, dar dacă nu, dragilor, ați investit în ICO-uri care se listează direct pe Binance, proiecte sustenabile, nu shitcoin-uri care nu au nimic în spate. Vorbim de proiecte cu o echipă, cu o viziune mare, cu un plan de afaceri, cu potențial de scalabilitate și așa mai departe, nu doar de shitcoin-uri. Deci dacă nu vorbim de proiecte care se listează direct pe Binance, vreau să aveți în vedere că astelalte, când ajung pe Binance, încep să se culeagă profiturile și începe, dacă vreți, o creștere în sensul opus. Haideți să ne uităm pe Pepe. Pepe, de când s-a listat pe Binance, haideți să dăm pe Pepe, USDT Binance, da? Uitați aici. Deci despre asta vă spuneam, puteți, dacă vreți și aveți curaj, să mai așteptați un spike de genul ăsta, dar să descărcați, să n-aveți impresia că o să duce to the moon. Că la un moment dat urmează, uitați aici, o corecție de genul ăsta. Da? Pentru că e normal, oamenii trebuie să-și culeagă și profiturile. Ăștia care au investit, probabil sub aici, da? Aici când au ajuns, păi e nevoie să descarce, e nevoie să descarce. În alte circunstanțe n-am făcut nimic. Înțelegeți unde vreau să bat? Ok, mai departe, pe scurt, haideți să luăm câteva întrebări. Ce părere ai de ZX și BMK? ZX, cred că e tokenul de la CoinZX, BMK, cred că e tokenul al lui Daniel Mihai. Nu le-am studiat foarte bine, nu am o părere, deci nu pot să mă exprim. Urmează cu Mihai Daniel să fac un material fain în care să abordăm subiecte despre piață. O să culegeți rod din debate-ul nostru, discuția noastră, așa că stați pe aproape. Reef Finance. Haideți să ne uităm pe scurt peste Reef USDT. Cred că l-am studiat în urmă cu ceva timp, dacă nu mă înșel, în punctul acesta, pe Reef, la o primă observație. Suntem pe un downtrend, avem aici un suport foarte important, o primă rezistență importantă, o a doua rezistență importantă, suntem sub 50 MA, da? Și sub 200 moving average, deci suntem pe un downtrend. Din punctul meu de vedere, pentru cei curajoși, din nou, pentru cei curajoși, deja din această zonă, cred că există o oportunitate de a deschide o poziție long destul de puternică, depinde cum vreți să o deschideți, puteți să o deschideți chiar pe 4 ore dacă vreți, adică un fel de swing trade, da, se întinde pe 2 săptămâni, aici vorbim de un RR favorabil de 5.1, mi se pare un RR bun, am putea chiar să retestăm această zonă, dar din nou este riscant, deci dacă aveți un capital mic, cred că puteți să ochiți acest proiect. Deci dacă îi să ne uităm pe weekly, adică pe o săptămână, da, nu știu dacă o să ne mai întoarcem o dată la 0,3, da, la aceste valori, dar tot ce este probabil, spațiul acesta nu încetează să mă surprindă. O altă întrebare, când recomand ieșirea din XBT? Probabil te referi la Prime XBT. Cred că asta te-am și întrebat, adică scoaterea banilor de pe copy trading, am intrat cu 1000 de dolari, am ajuns la 1800 și după 3 săptămâni la 600. Banii i-am împărțit la 3 trader. Să mai am încredere, se lasă acolo. Bun, dragilor, legat de Prime XBT, în descrierea acestui clip aveți link-ul meu, puteți să mergeți, dați click pe el, puteți să primiți în primele 24 de ore până la 500 de dolari la prima depunere, deci depuneți voi un capital și la prima depunere puteți să primiți 500 de dolari sau să primiți până la 7% până la 7.000 de dolari. Deci 7% până la 7.000 de dolari la prima depunere. Una din astea două. În sfârșit, haideți să mergem și pe Prime XBT să ne luminăm puțin. Ideea e în felul următor. Ce recomand eu pe Prime XBT? Dacă, cum ai fost tu, de exemplu, cel care mi-a adresat întrebarea, ți-ai ales 3 traderi de pe secțiunea de copy trading și în decurs de câteva zile ai făcut 800 de dolari. Din punctul meu de vedere, dă-ți un take profit, deci dacă într-un timp relativ scurt ai cules 800 de dolari profit, eu îți recomand, scoateți investiția de 1000 de dolari, puneți-o înapoi în wallet, da, s-o ai aici în wallet, poate ți-o aloci pentru secțiunea de margin, pentru că aici puteți tranziționa și pe bursă cripto sau forex, etc., mai îl butonați voi, v-am mai explicat despre Prime XBT, eu îl folosesc, îmi place foarte mult, dar
Ce aș face cu aia 800 de dolari? Aș căuta alți 2 sau 3 traderi. M-aș diversifica, n-aș rămâne pe aceiași. Și m-aș juca cu lichiditățile alea. Acei 800, dacă din nou ajungi să faci 1300. Îți dau un exemplu. Sau, hai să zicem, îi dublezi, 1600. Îți scoți iară 800 investiția inițială și te joci cu ăia 800. Încercați la alți traderi, îi tranzacționezi, da? Încercați tot timpul să fiți inteligenți, să vă uitați la parcursul lor din ultimele zile, da? Din ultimele 7 zile, ce au făcut, din ultimele 30 de zile. Ce token-uri tranzacționează? Ăsta tranzacționează BTC USD, DOT, MATIC USDT. Da, aici vedem în mai 18 minus 4,21%, minus 4,20% profitabilitatea. Deci ne uităm puțin, nu ne aruncăm de capul nostru, wow, îl vedem pe ăsta care 225% profit sau ăsta 965% și gata, ne-au luat mințile. Nu, suntem inteligenți. Da? Deci vreau să fiți atenți la aceste puncte. Cred că într-un alt material o să discutăm și despre SUI și despre ARB. Vă mulțumesc că ați rămas cu mine până la final. Sunteți grozavi. Nu uitați din nou de like, ajută mult, este gratis și vă ia câteva secunde să-l apăsați și vă aștept cu un subscribe totodată cu urmărire pe Instagram. În descrierea acestui clip, detalii și despre școala noastră, despre Greco Capital. Dacă vreți să învățați, tranzacționați. Aveți o comunitate de oameni grozavi, membership peste $50 pe lună. Vă așteptăm, înclin.